Bă, ați văzut maneaua? N-am putut să mă uit mai mult de 40 de secunde și ăsta e plătit acum de PNL, că n-ai cum. Adică dacă nu l-au plătit... Se numește Generalul Nicolae Ciucă, puteți să dați o căutare, da? Deci ăsta, la fel, Dani Mocanu a fost reținut în vara lui 2022 după ce a fost ridicat de la domiciliu dus la audieri în Mureș, într-un dosar de amenințare, tulburarea ordinii și liniștii publice, port de obiecte periculoase. Asta după ce ar fi amenințat cu un cuțit un tânăr într-un club din Târgu Mureș. Filmarea a fost urcată pe TikTok. În 2021 a fost condamnat la 6 luni de închisoare cu executare, într-un dosar în care era acuzat că a lansat un videoclip în care incita la ură împotriva femeilor. E videoclipul despre care v-am spus. Instanța a obligat YouTube să înlăture clipul și toate celelalte videoclipuri conexe.